Bună! Astăzi o să învățăm cum se face slime doar din două chestii. O să ne trebuiască detergent de rufe, persil, altul nu funcționează, și lipiș lichid. Eu l-am luat de la Oșan, orice lipiș lichid. Acum, hai să începem să-l facem. Și ceva cu ce să amestecăm. Hai să începem. Ok, așa. În prima oară... și ne mai trebuie un recipient în care putem să punem. Așa. Turnați în recipient cât vreți voi să fie slime-ul. Primul rând. Eu o să-l fac mai micuț, dar voi îl faceți cât vreți. Așa. Pasul 2. Luați persil și turnați foarte puțin. Cam așa. Și puneți peste foarte puțin. Atâta. Cam așa să arate. Dar să puneți puțin. Dacă mai vreți un pic pentru culoare. Așa. După aia acum amestecați. Așa, amestecați 2 sau 3 minute neîncetat. O să vedeți că ați să ia tot de pe farfurie. Eu am mai făcut unul la seară, care e aici. L-am ținut într-o cutie. În fine, acum e cam lipicios și de asta ar fi trebuit să-l mai amestecăm un pic. Cam așa e. E tot slime, dar că lui am pus colorant alimentar. În fine, s-a terminat. Puteți să puneți colorant alimentar sau ojă dacă vreți să fie colorat. Dacă nu aveți colorant alimentar, puneți ojă de culoare. Deși merge și cea transparentă, pentru că este transparent, e tare, da. În fine, dacă vreți să fie colorat. Și dacă vreți, în timp... Dacă să nu amestecați de tot, dacă vreți să puneți și niște sclipici, mă întorc cu sclipici să vedem cum arată. Ok, m-am întors cu cutia de sclipici. Stați un moment. Așa. Ok. Așa. Sper că n-ați amestecat de tot. Eu o să aleg roz. Ce preferați? Roz, verde? Bine, o să încerc cu albastru. Uite așa. Luați pe deget și turnați acolo. Puneți 2. Ok. Am pus melodia mea pentru că e preferata mea. Așa, acum amestecați în continuare. Foarte concentrată, îmi pare rău că nu vorbesc. Să vedeți că este foarte frumos. Am mai făcut unul, dar nu am făcut cu sclipici. Am vrut să văd cum iese cu sclipici, poate mi iese. Și amestecați în continuare. Stați un pic în moment. Așa. Acum e mai bine, tipilor. Hai să începem treaba. Deci amestecați așa în continuare. Șapca mea preferată.
Așa. Dar amestecați așa mult timp, mult timp. Până vedeți că nu mai e ca o pastă. Uitați, acesta a ieșit așa, a ieșit, v-am zis, am pus colorant alimentar. La ăsta am pus clipici, să vedem cum a ieșit. Bine, acum am amestecat cu chestia asta, dar puteam să amestec și cu cornul ăsta de înghețată, care e de plastic. Ok. Amestecăm, să vedem cum e. Se ia. Încă mai trebuie. Dacă, stați un pic, un moment. Ok, gata. Am pus să văd pe melodia. Uite că se mai ia. Știi cum vă dați seama că puneți din când în când degetul în el să vedeți dacă e lipicios. Dacă e așa lipicios, atunci mai amestecați. Dar dacă se ia foarte puțin, atunci mai înseamnă că e pe gata. E pe terminate. Să amestecați. Amestecați, am zis, 2-3 minute, dar se pare că ăsta e cam încăpățânat și nu prea vrea. Așa. La celălalt am stat cred că vreo 30 de secunde, 40, în fine, depinde cât de mult puneți. Dacă puneți tot ăsta, stați 1000 de ani să-l amestecați, că nu vrea el. Pentru că e mai mult și nu se amestecă totul sclipiciul. Mă enervează. Ok. Mă enervează. Este amestecat puternic. Așa. Mie și cam așa până acum. Dar mai amestecați, dragilor. Ia stai un pic. Bine, trebuie să mai întâi trebuie să clătesc chestia asta. Și mă întorc imediat. Stați un pic. Wiggle. Bine, acum. Ok, e bine acum. Mi-am dat un porfiră. Se întinde. Bine, în fine. Îmi place șapca asta. Cum vă place mai mult? Așa sau așa? Dacă vă întrebați ce scrie I'm Catley a unicorn, care înseamnă sunt de fapt un unicorn. Mie îmi place așa. Am întors să spun lingura. Nu e lingura, e furculiță, dar în fine, fac acum cu capăt. Cred că nu se face atât de bine pentru că nu e linguriță. Ia stai un pic, aduc lingurița. Ok, stați un pic să prind muzica acum, uit, ia. Așa. Am luat o lingură. Sau linguriță, nu contează. A, da, uitați că merge. Merge mai bine. Mult mai bine. Da. Să nu luați furculiță, să luați lingură sau ceva cu ce să amesteca. Să nu luați în viața voastră furculiță, bine? Nu e bună. Nu amestecă cum trebuie. Care amestecă, adică pe bune.
că nu se nici pe din gură. Da, e încă e nașpa. Stați un pic, am o idee. Vira. Părere dacă auziți ceva cătușește e mama. Pentru că e răcită și îmi pare rău că se aude. Pentru că ușa e deschisă. Mai bine m-aș duce să o închid. Mai bine m-aș duce să o închid. E rău la bun. Acum e bine. Dați un pic să lăsăm asta. Să lăsăm pe aia. Adică voi dacă vreți amestecați. Bine, cam asta e. Tare, mi s-a făcut, gata! Yeee! Slime! Gata, mi s-a făcut, uitați! Mulțumesc că m-ați urmărit astăzi și ăsta este slime-ul care mi-a ieșit și e super! Și îmi place! Poate eu l-am scos prea devreme, dar voi puteți să-l scoateți când vreți. Dacă vreți să-l mai țineți la frigider, ca să nu se mai întărească. Pa!